Scurmat de o dilemă, mi sufletul pustiu. Și liniște și pace în inimă nu am. Decizia e grea, dar trebuie să știu. Ori lumea e ipocrită, ori eu o sporc infam. Faza e că o vorbă din popor îmi spune că-i firesc să jubilez și să întâmpin cu maximă clemență extazul conjugal al celei ce o iubesc, chiar dacă noi, unul cu altul, nu mai avem tangență. Deci dacă o iubesc, eu să trăiesc prin ea. Deci ea de fericită și eu să fiu la fel. Chiar dacă asta presupune că nu mai este a mea și stă satisfăcută alături de un el. Eu trebuie să radiez când el e zâmbăreț și blând să-mi închipui plimbându-se prin ploaie, sau poate în genere drăguții să fac un filmuleț, iar eu, empatic și senin, să-l savurez în baie. Dacă asta e iubire, model de conduită, dacă ăsta e bunul simț punând piciorul în prag, atunci eu sunt mărlan, o scroafă nesimțită și cel mai grav probabil e că mi-o asum cu drag. Și aștept miorlăitorii patetici până în creste să-mi spună că-s meschin, cu interesul în minte, deși e clar că obiectul iubirii noastre este izvor de satisfacție de varie sorginte. Iubești că ți este bine, iubești că ți se oferă, iubești fiindcă posezi, valabil pentru toți. Și reciprocitatea atunci când vezi că e himeră, iubești din pur orgoliu, să-ți demonstrezi că poți. Eu n-aș putea să văd cum ea de mână îl ține. Și dacă aș zâmbi zărindu-i împreună, ar fi cel mult expresia respectului de sine că nu cerșesc iubire scâncind ca o legumă. Deci astea fiind spuse, revin la întrebare. Și-mi ciulesc urechile și auzul îmi ascut. Ori terminăm cu teoriile astea dezgustătoare, ori eu îmi cumpăr treucă și încocină mămut.